Salutare toată lumea, numele meu este Pyro Show și bine v-am găsit la un nou clip pe acest canal. În acest video vom avea un unboxing din partea celor de la Pyro King. Le mulțumesc foarte mult. Pachetul meu a ajuns ieri, doar că astăzi voi filma, pentru că mai târziu am ore de condus și nu mai am timp. Revin după ce desfac pachetul, pentru că durează un pic, scrie fragil, văd că un pic, nu știu, un pic cam distrus pachetul, dar sper să fie bine. Da, am desfăcut și coletul. Vom vedea ce se află aici. Opa. O să fac multă dezordine cu pufuleții ăștia. Avem un set de meduza. Doar că ne lipsește o bucată. Stai. Aici sunt 3 bucăți. Departe avem un set de Killer Bulldog. Are 2 grame pe bucată, un fel de Wolf 2, sper să focalizeze, nu prea știu cum filmează telefonul. Nu mă uit în telefon sau în cameră să văd dacă filmează. Avem un Dumbo Snap, sunt deja în stoc. Avem aici 4, 5 bucăți, 5 cutii de Dumbo de la Fire Show, adică 60 bucăți. Piccolo, doar că schimbate denumirea. Un self de Super Alibaba, astea micuțe care le știți cu toții, 40 de bucăți. Mai departe, un set de Magic Vampire. Sunt fel de mitraliere, le știți cu toții, cred. Nu mai stau să le scot pentru că, na, 20 de bucăți. Mai departe avem una. Hop. Mamă, pufuleții ăștia. 2 torți din astea, Ice Sword, sau nu știu cum dracu se numesc. Au un efect roșu și albastru, țin undeva la 1 minut. Sunt niște torțe cu efect frumoase. 3 bucăți de meduza, nu mai zic nimic. Un set de Wolf 1, adică preferatele Mamba 1, doar că schimba denumirea, 1 gram pe bucată, da, știu că l-am făcut test odată și la gramaj. Și bubuie ca un, nu știu, ca un vampir, cred că. Are 0,50. El scrie 1 gram, dar n-au 1 gram, poate 80 și ceva. Un set de Vulcan Laser, 4 bucăți, măcar asta bine că au venit întregi. Sunt foarte frumoase, au un efect frumos. În comparație cu ceilalți vulcani, asta e de nota 10. Mai departe, ce avem aici? Pune pe bucăți așa. 5 bucăți de Scream Max. Astea șuieră, nu bubuie, șuieră undeva la 10 secunde, are 2 grame jumate pe bucată. Mi-au pus 5 bucăți, cred că una au pus-o în loc de meduza, ori au pus-o bonus. Și comanda e undeva de 544 de lei și bonusul e de la 350 în sus. Nici măcar un sticker, nimic nu mai avem. Da, și în final avem această baterie, măcar asta a venit cum trebuie, o baterie de 42 de focuri, aveți codul aici, sper să se vadă, da, bate lumina. De la Fire Show, Broken War sau nu știu cum dracu se numește, 42 de focuri, 25 mm calibru. O baterie frumoasă, cam scumpă, dar m-am prostit anul ăsta cu bateriile. Au fost multe site-uri deschise, eu n-am comandat și am comandat doar pe Pyro King câteva baterii și prea scumpe. Dar în fine, avem rachete, avem o grămadă, avem cum să facem show de revelionul ăsta. Deci o baterie frumoasă, are un efect frumos și cam atât. În fine, cam atât a fost cu acest clip. Dați subscribe la acest cont, dați like. Vreau să cresc măcar până la sfârșitul anului 2024 100 de abonați. Știu că nu se poate, știu că sunt la început și poate nu mă descurc cum trebuie, dar cu timpul învăț, pentru că toți învățăm la început, nu e nimeni profesionist. Și vă mulțumesc pentru că ați vizionat acest videoclip. Ne vom auzi la următorul. Sper să fie ori o compilație înainte de Crăciun sau poate compilație de Crăciun, ori colecția totală. Voi vedea ce voi posta. Sper să fiți alături de mine și să nu mă lăsați la greu. Cam atât a fost, eu am fost Pyro Show și pa, pa!